Bună ziua, bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor. Iată-ne împreună la o ediție specială generată de vizita sanctității sale Papa Francisc în România. Este cea de-a doua zi a vizitei suveranului pontif în România. Prima a fost ziua de ieri, derulată în exclusivitate în București, cu întâlniri la cel mai înalt nivel în mediul politic, respectiv în ierarhia de vârf a Bisericii Ortodoxe Române. Au fost întâlniri cu președintele României, cu alți membri ai politicului românesc, apoi suveranul pontif împreună cu delegația sa vizitat Catedrala Patriarhală de la București, unde s-a întâlnit și cu prefericitul Părinte Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române. Despre ziua de ieri s-a vorbit destul, important este să vorbim despre ziua de azi și eventual despre cea de mâine, în așa fel încât să întregim tabloul acestei vizite considerată istorică, derulată la 20 de ani după vizita precedentă a Papei Ioan Paul al II-lea, predecesorul, iată, Papei Francisc la București. Acea vizită a fost una cu adevărat istorică și de relevanță mondială, dacă doriți. Era prima vizită a unui suveran pontif într-o țară ortodoxă după schisma de la 1054, care a despărțit creștinătatea în două, cu doi poli istorici și religioși majori, Roma și Constantinopolul. Abia în anii 50-60 lucrurile s-au dezmorțit, atunci când Papa Paul al VI-lea și Patriarhul Atanagoras și-au ridicat reciproc anatemele, adică cele două biserici nu s-au mai afurisit reciproc, să spunem așa, în termeni un pic mai laici, doar că lucrurile s-au oprit acolo. A existat o apropiere, s-a inițiat un dialog ecumenic și nu mai mult de atât. Abia atunci, acum 20 de ani, când Papa Ioan Paul al II-lea a venit la București, s-a practic reluat cumva această legătură. Și iată-ne acum vorbind despre vizita Papei Francisc, cel care azi dimineața a fost la Șumuleu Ciuc, în inima Transilvaniei, în Ținutul Secuiesc, într-o liturghie cu totul la parte, despre care poate apucăm să vorbim și unde în predica sanctității sale au fost date câteva îndemnuri la reconciliere cu adevărat importante, urmând ca suveranul pontif să ajungă la Iași. A fost o zi complicată și din punct de vedere termic, pentru simplu motiv că au fost modificări chiar și în planul ce ținea de călătoria Sfântului Părinte. S-a renunțat la elicopter pentru mai multă siguranță, s-a recurs la avion și a fost modificat și traseul auto. Și cu toate acestea, cel puțin la Șumuleu Ciuc, că Sfântul Părinte s-a putut ține de program. Vom discuta despre toate aceste lucruri împreună cu cei doi invitați din platou și împreună și cu corespondentul nostru de la Iași. În platou le spun bun găsit și le mulțumesc pentru faptul că au acceptat invitația doctorului în istorie Ivan Duminica. Bine ați venit, domnule Duminica, vă mulțumesc mult! Bună seara, bine v-am găsit! Respectiv, domnul Alexandru Tănase, fost ministru al justiției, fost președinte al Curții Constituționale și de asemenea doctor în drept. Bună ziua, domnule Tănase, vă mulțumesc mult! Vom încerca așadar să înțelegem, să deslușim toate înțelesurile acestei vizite din această perspectivă, mai puțin bisericească, urmând ca în partea a doua emisiunii zis cu domnul Latura ei duhovnicească, dar, domnilor, vă propun înainte să vedem dacă suveranul pontif a ajuns la Iași și dacă da, care este programul său acolo, ce anume își propune să facă la Iași suveranul pontif. Îl avem alături de noi pe corespondentul Publica TV la Iași, Octavian Bratosin. Octavian, îmi pare bine că ești acolo, îmi pare bine că putem vorbi. Te rog frumos să-mi spui dacă ajuns suveranul pontif și dacă da, ce urmează să facă la Iași? Bună ziua, Cristi, bun găsit, doamnelor și domnilor! Clipe pline de emoții aici la Iași, unde Papa Francisc a ajuns la ora 4 și un sfert pe aeroport. A fost întâmpinat de autoritățile locale, apoi s-a urcat într-un vehicul Dacia Logan, iar convoiul s-a îndreptat spre centrul Iașului. Cam 20 de minute a durat tot drumul până aici în Iași, unde, după cum vedeți, sunt zeci de mii de pelerini, o mare de oameni care îl așteaptă pe suveranul pontif. Sfântul Părinte a oprit mai întâi la Catedrala Romano-Catolică Sfânta Fecioară Maria Regină, care se află la câteva sute de metri de locul în care ne aflăm. Acolo, suveranul pontif stă de vorbă cu bătrânii și bolnavii, 800 de persoane care au venit la întâlnire cu Papa Francisc. De acolo, la bordul Papa Mobilului, suveranul pontif se va îndrepta spre Palatul Culturii. Aici este amenajată o scenă de 50 de metri lungime, unde a fost adus un scaun făcut de un sculptor din Iași.
Papa Francisc este așteptat să ajungă dintr-o clipă în alta, potrivit programului. El ar trebui să sosească aici la ora 17:25. Nu știm dacă va ajunge chiar la această oră, pentru că se știe că Papa nu respectă de obicei programul, se oprește câteodată pe parcurs, cum a făcut și acum recent, se dă jos din Papa Mobil și dă mâna cu oamenii. Este o atmosferă pe care nu pot să o descriu în cuvinte, lumea este plină de emoții și abia așteaptă sosirea Papei aici. Pe scenă este un cor de câteva zeci de persoane care au intonat mai multe imnuri, inclusiv imnul compus special pentru această ocazie și care se numește Să mergem împreună. Titlul este exact sloganul acestei vizite apostolice a Papei Francisc în România. Cristi? Mulțumesc mult, Octavian. Nu îl provoc pe Octavian la vorbă, pentru că e clar că rumoarea care există acolo împiedică un dialog bun, pentru că, într-adevăr, acolo atmosfera este foarte puternică, exact cum a fost și la Șumuleu Ciucas dimineață, unde, în ciuda vremii, a ploii, a ceții care a fost acolo, perinii n-au fost împiedicați să vină, domnilor, încă de pe la ora 3 dimineața. Cifrele vorbesc de până la aproape 100.000 de pelerini veniți în ciuda, spuneam, vicisitudinilor vremii, ca să-l întâlnească pe Papa. Papa, iată, ducându-se în inima Transilvaniei, în inima Ținutului Secuiesc. Am făcut această punctare și mai restrânsă de la întreaga Transilvania al Ținutul Secuiesc, pentru că acolo Papa a dorit să oficieze o Sfântă Liturghie care a avut un caracter un pic aparte, a fost slujită în limba maghiară, dar și cu porțiuni rostite în limba română. Suveranul pontif și-a ținut discursul, predica, dacă doriți, în limba italiană, urmând apoi să fie tradusă și rostită integral și în limba română și în limba maghiară. Iar momentul în sine a fost preluat rapid de toată comunitatea internațională și de presă, pentru că Papa a rostit câteva îndemnuri și aș vrea să vă rog să le comentăm puțin împreună. A cerut, printre altele, ca să se petreacă o cinstire a tradițiilor românești și ungurești fără niciun fel de discriminare în Transilvania. A cerut ca rănile din trecut, chiar dacă nu pot fi uitate, să nu fie folosite ca argumente pentru împiedicarea fraternității pe care toți și-o doresc. A făcut la un îndemn de a păși pe calea împăcării și a rostit de două ori o rugăciune către Fecioara Maria în aceeași formulă, și anume: Maică, învață-ne să țesem împreună viitorul. Dacă sunteți de acord, aș vrea să, și dacă regia îmi spune că avem materialul pregătit, să-l urmărim puțin și apoi să discutăm despre această însemnătate a vizitei Papei într-un teritoriu sensibil și istoric, și etnic, și politic, de ce nu. Haideți să vedem întâi materialul. Papa Francisc a fost astăzi la sanctuarul Fecioarei Maria de la Șumuleu Ciuc, locul celui mai mare pelerinaj din Europa Centrală și de Est. Sfântul Părinte și-a făcut apariția prin mulțime cu Papa Mobilul de model Dacia Duster. Aproximativ 100.000 de creștini au participat la liturghie. Papa a oficiat slujba în limba italiană. Pentru acest eveniment, pentru prima dată după al doilea război mondial, a fost scoasă din Biserica Franciscană statuia făcătoare de minuni a Maicii Domnului. În timpul slujbei, Papa a ținut și o cuvântare în fața credincioșilor. El a îndemnat la împăcare, unitate în credință și cinstirea tradițiilor românești și ungurești din Transilvania. Se a Cana di Galilea, Maria a interceduto presso Gesù affinché compisse il primo miracolo, in ogni santuario veglia e intercede, non solo davanti a suo figlio, ma anche davanti a ciascuno di noi, perché non ci lasciamo rubare la fraternità dalle voci e dalle ferite che alimentano la divisione e la frammentazione.
La sfârșitul liturghiei, în semn de recunoștință, Papa Francisc a lăsat trandafirul de aur la statuia făcătoare de minuni a Maicii Domnului. Duminică, Sfântul Părinte va merge de pe Câmpia Libertății de la Blaj, unde va celebra o liturghie și va beatifica pe cei 7 episcopi greco-catolici martiri. Înalții prelați au fost uciși în închisorile comuniste din România între 1950 și 1970 pentru că au refuzat să treacă Biserica Română Unită a greco-catolicilor la cea ortodoxă. Între timp vedem și imaginile de la Iași, iată-l pe Sfântul Părinte ajungând, din câte înțeleg, la Catedrala Sfânta Fecioară Maria Regina Cerului, acolo unde în acest moment vedem, practic, sfințindu-i cu apă sfințită, stropindu-i cu apă sfințită pe cei care se află acolo și vedem și o sumă întreagă de oameni, marea lor majoritate reprezentând, după cum vedem, lumea laică, dar printre care se văd și călugărițe catolice, dar și persoane care suferă de diverse probleme de sănătate, le-am văzut ceva mai devreme. Este cunoscut faptul că Papa este extrem de apropiat de copii, de cei suferinți. De fapt, e interesant cum acest iezuit și-a luat numele de Francisc, nume al patronului spiritual și întemeitorului unui alt ordin catolic, cel al franciscanilor, nu cel al iezuiților. Și acum mă întorc către cei doi invitați ai mei, între timp urmărim aceste imagini, dar ca să înțelegem mai bine implicațiile acțiunii Papei, aș vrea să vă rog să ne referim puțin la momentele precedente și apoi și la cele viitoare de mâine. Cele precedente spuneam în Ținutul Secuiesc, acolo unde știm bine, în majoritate Ținutul este locuit de secui, înrudiți cu maghiarii, vorbitori de limbă maghiară și ei, catolici în marea lor majoritate, cu revendicări de-a lungul timpului, aflându-se în conflict fie cu principii protestanței Transilvaniei, ei înșiși maghiari, fie apoi cu românii după momentul din 1918, foarte multă sensibilitate și niște îndemnuri date de papă. Am să încep cu domnul Duminică, dată fiind pregătirea de istoric a domniei sale. Spuneți-mi, domnule Duminică, în ce măsură considerați potrivit, util, ca iată un cap al lumii religioase și un oricare cel care conduce pe toți catolicii din această lume să îndemne la reconciliere istorică și religioasă și de toate felurile și etnică între români și maghiari în Transilvania, tocmai în timpul unei vizite pontificale. Îndemnul papului de la Roma este foarte potrivit, pentru că el este șeful bisericii, este capul bisericii catolice și el trebuie să le învață cum să procedeze. În România noi avem catolici multilinghi, adică avem o grupare de catolici care vorbesc în limba română, catolici care vorbesc în limba maghiară și chiar în Banat, catolici care vorbesc în limba bulgară. Iar că acest mesaj a fost și direcționat către aceștia. Că ei să se să fie frați, nu numai de religie, dar să lasă de o parte trecutul istoric care a fost, nu știm cum, foarte greu era, și să fie uniți în credință, în credință catolică. Iată, vedem acum momente emoționante. Papa, după cum se știe, nu ține întotdeauna de protocol, a dat la o parte cu propria sa mână cordonul care cumva delimita culoarul pe care ar fi trebuit să treacă pentru a ajunge între oameni. Revenind la momentele de la Șumuleu, da, către așa ceva îndeamnă în permanență suveranul pontif, nu stă să întrebe ce limbă vorbesc cei care sunt acolo. Catolicii din România sunt, cum spunea și domnul Duminică, de vorbitori de română, de maghiară, de germană, de bulgară, sunt și polonezi și ucrainieni greco-catolici în Transilvania, în Maramureș, în Bucovina românească. Și atunci, da, un asemenea îndemn este important. Dar, domnule Tănase, pe de altă parte,
Există și o componentă politică acestui îndemn, nu doar una religioasă, cunoscute fiind disputele pe marginea Transilvaniei sau pe marginea existenței sau inexistenței unui ținut autonom secuiesc. Cum vedeți dumneavoastră, ca om familiarizat și cu politica înaltă, dar și cu legile și cu ceea ce înseamnă dreptul și inclusiv dreptul statal, de exemplu, cum vedeți un mesaj de acest tip al Papei? Desigur, dincolo de orice conotație pur religioasă, vizita Papei de la Roma într-un stat sau altul este absolut evident că are și o încărcătură puternică politică și în acest sens cred că decizia de a vizita Transilvania și de a transmite aceste mesaje în zonele care sunt populate prioritar de români vorbitori sau de unguri, cetățeni români care vorbească limba sau de etnie maghiară, nu a fost una întâmplătoare. Creștinismul în general, fie că este el ortodox, fie că este catolic sau protestant, evanghelist sau cum o fi, totuși la baza lui este dragostea, pacea și cred eu că mesajele papii care au venit în acest moment au avut ca scop anume de a încuraja și românii, și maghiarii, și toți ceilalți care locuiesc în Transilvania să încerce să uite de sechelele trecutului, să încerce să privească în viitor și de a mai, cumva, de a alina, sau nu știu cum să zic mai exact, de a mai anihila anumite animozități care mai există în aceste regiuni și la această oră. Pe de altă parte, vă întreb pe fiecare dintre dumneavoastră, privind, iată, inclusiv aceste imagini acum în derulare de la Iași, în ce măsură, de exemplu, un asemenea îndemn care vine din partea unui lider, ce este în egală măsură lider al bisericii, dar și șef de stat, pentru că până la urmă Vaticanul este stat pontifical, în ce măsură un asemenea mesaj este, ar putea fi relevant și pentru Republica Moldova? Există o delegație de catolici moldoveni care se află chiar acum la Iași, cu unii dintre ei papa urmează să se întâlnească peste câteva momente când se va duce în fața Palatului Unirii de acolo. Pentru că aici vedem că există diviziuni. Aici nu există catolici, dar aici ortodoxi și par să nu se înțeleagă între ei. De exemplu, malul stâng al Nistrului cu malul drept al Nistrului, să spunem. Da? Suspiciuni, tensiuni politică și așa mai departe. Ar avea relevanță, de exemplu, un îndemn religios dat în Republica Moldova, domnule Duminică? Apropo, să continui prima dumneavoastră întrebare cu vizita cu conotația politică, vreau să vă spun că anul trecut el încă a fost deja invitat în România, anume cu prilejul zilelor Marii Unirii, el a refuzat. Pentru că a înțeles că o să fie probleme taman cu aceste discuțiile cu Unirea, Transilvania, că ungurii nu recunosc această faptul împlinit 1 decembrie 1918 și el a ales să vină așa când o să se împlinească 20 de ani de ultima vizită a Papei Ioan Pavel al II-lea. Vreau să spun că e firesc și pentru Moldova acest apel al actualului Papa de la Roma. Pentru că noi știm că Republica Moldova intră în unul din diacezele a episcopiei de la catolice de la România. Adică ea are 12 dioceze și Moldova intră acolo. Și de aceea el face apel și către catolicii de aici. El face apel și către creștinii de aici, pentru că noi, măcar că nu suntem catolici, noi suntem creștini. Și motoul vizitei lui, mergem împreună, este direcționat și către noi. Că, ca tare, noi suntem, dacă luăm istoric, noi avem un nucleu. Adică provenim din creștinism, care s-a dispărțit într-un anumit moment. Noi avem aceeași Sfântă Scriptură, avem aceeași tradiții. Numai că aceste divizări, deja în secolul care a urmat după Marea Schismă, ne-a făcut să ne uităm unii la alții din baricadele confesiunilor pe care noi spăduim. Adevărat. Domnule Tănase, pe de altă parte,
Iată, îl vedem în continuare pe suveranul pontif la Iași, în Catedrala Sfânta Fecioară Maria Regina Cerului. Pe de altă parte, istoric vorbind, pe mulți i-a mirat faptul că Papa se duce în Moldova de dincolo de Prut, care are așa o etichetă puternic ortodoxă, dar lumea uită că prima episcopie atestată documentar pe teritoriul Moldovei medievale a fost o episcopie catolică la Siret. Deci catolicii acolo nu sunt chiar niște străini, ba dimpotrivă au rădăcini istorice adânci, după cum și în Transilvania au. Franciscanii de la Șumuleu Ciuc se află pe teritoriul Transilvaniei de 600 de ani, cu misiunea lor religioasă acolo. Și atunci vă întreb, mesajele de acest fel, vizitele de acest fel, ar putea avea ecou, ar putea dezmorți, să spunem, această suspiciune despre care vorbea și domnul Duminică? Ține minte că există o propagandă întreagă care în momentul în care Moldova se apropia de Uniunea Europeană venea și spunea o să deveniți cu toții catolici, o să întoarcă bisericile cu altarul nu știu cum, morții nu se vor mai îngropa după cum știți și așa mai departe. Cum se uită moldovenii la această vizită, de exemplu? Eu cred că moldovenii se uită cu mult, mult interes. În general, noi trăim cu toții într-o perioadă de timp când anumite mesaje nu mai pot fi ținute într-un anumit spațiu. Un mesaj al Papei de la Roma care l-a sunat ieri în Transilvania, în mod cert a avut ecou în diferite colțuri ale lumii. Cu atât mai mult cât moldovenii, românii, noi toți împreună, sigur că există mai mult sau mai puțin în același spațiu informațional. Cunoaștem foarte bine ce se întâmplă și la București, în România, hai să zicem așa, să știe ce se întâmplă la Chișinău, și mai bine să cunoaște ce se întâmplă în România. Astfel, mesajele Papii care au fost și ideea Papii de a vizita această zonă, sigur că va avea un impact și asupra ceea ce se întâmplă și la noi. Și aici, în Republica Moldova, avem catolici. Nu sunt atât de mulți, dar există o comunitate istoricește. Sunt polonezii catolici, sunt chiar românii din Chișinău care sunt tradițional catolici. Până la 1940 erau mai multe biserici catolice în Chișinău, erau biserici luterane, erau mai multe. După 1944, când au venit trupile sovietice, s-a uniformizat și într-un fel a fost prioritizat ortodoxismul ca atare. A fost într-un fel o religie agreată de stat. Restul nu erau acceptate. Bine, nu era o chestiune reglementată legal cumva. Era o chestiune de practică. Exact cum s-a întâmplat în România cu greco-catolicii, când Biserica Ortodoxă, chiar dacă era un stat ateu, hai să zicem așa, cum era România socialistă sau comunistă, undeva tacit sprijineau Biserica Ortodoxă, oferindu-le posibilitatea să se extindă. Și acum avem foarte puțin catolici, dar există. Și în Moldova românească, în zona Iașului, sunt multe localități. Radu Căreniu, bună oară, este o localitate, mai sunt câteva comune prin preajma Iașului, unde sunt catolici și au chiar și biserici catolice. Sunt foarte multe în județele Bacău și Neamț, de exemplu. Exact. Foarte multe. Și atunci, vizita nu a fost una întâmplătoare, probabil este un mesaj la împăcare, este un mesaj la o coabitare și o coexistență pașnică. Până la urmă, ritualurile astea bisericești, ele diferă de la un cult religios la altul. Esența, în fond, este aceeași. Este religia creștină, este dragostea de Dumnezeu, este dragostea față de aproapele tău, cele nouă porunci și așa mai departe. Adevărat. Domnule Duminică, pe de altă parte, nu de mult, cu puțin timp în urmă, același suveran pontif, Papa Francisc, vizita Bulgaria și Macedonia de Nord. Capii bisericii bulgare au refuzat să se întâlnească cu Papa. Patriarhul Daniel s-a întâlnit cu Papa. Papa s-a întâlnit în urmă cu câțiva ani, nu foarte mulți, în Cuba, cu Patriarhul Kiril, exact, al Bisericii Ortodoxe Ruse. Cuba fiind un stat comunist. Cuba fiind un stat comunist, adevărat. Papa s-a întâlnit și cu Fidel Castro, printre altele. Da. Dar vroiam să ajungem puțin la această relație dintre catolici și ortodoxi, în măsura în care există în continuare oarecare reticență, chiar și în sânul Bisericii Ruse. Unii n-au privit cu ochi buni întâlnirea între Kiril și Papa. N-au înțeles de ce a trebuit să aibă loc această întâlnire. Credeți că în fața, să zicem, unor amenințări globale de care lumea se teme, despre care toată lumea vorbește, cum ar fi terorismul, nu mă refer la imigranți, deși pentru unii și imigranții sunt o amenințare, Europa însă și are o problemă cu asta, dar credeți că această apropiere ar putea folosi la ceva fără ca unii sau alții să-și piardă identitatea? Pentru că fiecare se teme de celălalt și mai ales ortodoxi vin și spune nu, că aici e un șiretlic al catolicilor, ei de fapt vor să ne atragă și să pună mâna pe noi. Cum vedeți dumneavoastră această apropiere? E utilă? Nu e utilă?
va genera un anumit progres acest împreună despre care vorbește Papa tot timpul? Da, el oricum s-a întâlnit cu Patriarhul din Sofia, dar n-au avut o liturgie împreună cum a fost în București. În București chiar noi am avut un moment istoric când în Catedrala Națiunilor nouă care a fost construită, noi am văzut două ierarhi ai Bisericii, unii a României, altul a catolice, au slujit împreună. N-au slujit împreună, doar au asistat reciproc la slujbă, dar n-au slujit încă, din păcate, încă între ortodoxi și catolici nu există conslujire. Există doar participarea la slujbă, dar nu slujirea împreună. Au avut discursuri. Au avut discursuri împreună în fața mulțimii care s-au adunat și acolo, în discursul, chiar Papa Francisc a chemat la această reconciliere. Înțeleg. El a spus că noi avem Dumnezeu cum voi aveți, așa și noi avem comun. Și el spune că noi nu spunem, eu chiar atent am ascultat discursul lui, și el spune că noi nu spunem Tatăl meu, dar Tatăl nostru. De aceea, chiar pe exemplu acest, el spunea. Mai devreme și Ioan Pavel al II-lea, care tot a vizitat 20 de ani în urmă, tot a vorbit despre această apropiere a bisericilor. Și de aceea chiar a dat exemplu cu Sfântul Pietru și Sfântul Andrei, care erau... Doi frați de sânge și iacă deja asta va fi o punte de legătură dintre aceste două biserici. Mulțumesc, va trebui să luăm o scurtă pauză, foarte scurtă pauză, probabil între timp și Papa va părăsi această catedrală și va urma programul, după care revenim și noi în direct, continuăm această discuție pentru a înțelege tot ce trebuie să înțelegem în legătură cu asemenea vizită atât de aproape de Republica Moldova. Momentul nu s-a terminat. Vă rugăm, rămâneți pe poziție și păstrați liniștea cuvenită. Să-l urmăm. Că vizitez Iașul, capitala istorică a României,
și trebuie să-i transmitem mesajul nostru, acela pe care l-ați repetat cu Părintele Felix mai înainte, și spunem împreună: Vivat Papa! Vivat! Moment istoric pentru Iași, moment istoric pentru fiecare dintre noi, să-l aclamăm și să ne bucurăm de prezența sanctității sale. Iată așadar imagini direct de la Iași. Vedem Papa Mobilul însoțit de gărzile elvețiene, însoțit și de vehiculul televiziunii române care asigură aceste imagini, și îl vedem îndreptându-se către esplanada din fața Palatului Culturii din Iași. Iată unde este pregătită și o scenă. Deja a ajuns Suveranul Pontif acolo. Aici va avea loc așa numită întâlnire mariană cu tinerii și cu familiile. Termenul mariană vine de la Sfânta Fecioară Maria, cea care în cultul catolic ocupă un loc special, un pic mai mult, să spunem așa, decât în teologia ortodoxă. Însă totul se petrece sub semnul Sfintei Fecioare. Am văzut și momentul în care statuia de la Șmuleu Ciuca, Sfintei Fecioare, a fost scoasă și adusă acolo. O icoană foarte frumoasă a fost adusă de la Sanctuarul Catolic Polonez de la Cacica, de lângă câmpul moldovenesc, o replică a Madonei Negre din Polonia. Iată așadar ceva cu adevărat impresionant, să spunem așa. Și iarăși mă întorc și vă întreb, în aceste condiții, domnule Tănase, cum priviți dumneavoastră de data aceasta, să spun așa, din perspectiva, nici nu știu cum să urmez ca să nu sune straniu, din perspectiva creșterii importanței acestei regiuni est-europene, care își caută tot timpul locul, și de fiecare dată când apare cât un mare lider, toată lumea se întreabă de ce a venit. Se întâmplă și când vine celălalt la Chișinău, și când vine celălalt la București sau la Iași, de ce a venit, ce dorește, de ce a venit Papa? Păi, mai întâi de toate vreau să vă spun că am emoții când urmăresc ce se întâmplă la Iași, deoarece este orașul studenției mele. A, iată. Da, și am o dragoste absolut aparte pentru acest dulce oraș. Marea schismă de la 1054, de fapt, a marcat nu doar o separare în două ramuri, așa, cele mai importante ramuri ale bisericii, în ortodoxie și catolicism. De fapt, Marea schismă a marcat o fisură, ca să zic așa, culturală puternică între lumea occidentală și lumea estică, nu știu cum să zic mai exact, bizantină sau cum să o numesc eu așa. Astfel, sigur, când vine Papa de la Roma, când trece în acele, ajunge să viziteze acele țări care fac parte din această lume, lume estică, alta decât lumea occidentală, este un eveniment absolut, absolut excepțional. Când este vorba de România, sigur, după 50 de ani de comunism, orice vizită a unui înalt demnitar în care vine în România este văzută puțin altfel, ca un mesaj, ca un mesaj de deschidere, ca un... Eu cred că vizita Papei de la Roma în România, și în mod special faptul că a găsit timp să viziteze și provinciile românești, nu doar București, este un mesaj foarte clar că România devine tot mai aproape de lumea occidentală, tot mai aproape de valorile fundamentale ale lumii occidentale, și un mesaj că România se distanțează clar și ferm de trecutul comunist, unde biserica de fapt era sub o presiune puternică din partea statului, unde libertatea de religie era substituită cu controlul total al Partidului Comunist asupra acestei zone foarte intime, dacă vreți, a existenței fiecărui individ. Eu o văd ca o întoarcere la normalitate. Ca o întoarcere la normalitate, și sunt foarte bucuros că România face pași importanți pentru a accepta diversitatea, pentru a accepta faptul că există nu doar ortodoxi, există și alte confesiuni, și sunt convins că majoritatea din cei care îi vedem aici nu neapărat sunt catolici. Probabil sunt foarte mulți
multe persoane care sunt de confesiune ortodoxă. Este un mesaj încurajator care poate fi interpretat doar în sens foarte pozitiv și luminos. V-aș propune să, până când Papa ajunge la acea platformă, acea stradă unde urmează să-și rostească și discursul, să vorbim puțin și despre ziua de mâine, să o anticipăm puțin, unde Papa va merge la Blaj, în inima Transilvaniei și în inima greco-catolicismului transilvan. Și dacă la Șumuleu Ciuc a dat un mesaj de reconciliere istorică etnică între maghiari și români în Transilvania, la Blaj își propune să facă altceva, să treacă să beatifice 7 episcopi greco-catolici martiri ai regimului comunist din România după anul 1948, când autoritățile comuniste au decis desființarea bisericii greco-catolice, au intentat un proces Vaticanului, acuzându-l de spionaj, și apoi au decis ca întregul patrimoniu, respectiv clerul, credincioșii bisericii greco-catolice, să treacă în rândul bisericii ortodoxe. Cei care nu au dorit au ajuns în închisori, 7 episcopi greco-catolici au și pierit în prigoana comunistă. Iată o încercare de reașezare a istoriei, dureroasă, adevărat, într-o nouă etapă. Aș vrea să vă întreb, domnule Duminică, cum vedeți dumneavoastră acest demers? Reușește oare Papa să facă ceea ce până acum n-au reușit să facă foarte bine autoritățile interne ale României, respectiv cele religioase, ortodoxe și greco-catolice acolo, să așeze cumva istoria acolo unde chiar a fost și unde ar trebui să se recunoască ce a fost bine și ce a fost rău? O să adaug că el la Blaj, dacă nu greșesc, o să întâlnească cu comunitatea romilor adevărat, de la Blaj. Adevărat. Vine cu un mesaj că ei să nu fie marginalizați. Și asta e foarte important, mai ales pentru România, că noi știm că e comunitate foarte numeroasă în România. Și foarte blamată de către unii. Da. El chiar, acum chiar nu de mult, la Vatican, romii au avut o problemă cu autoritățile de stat din Roma și el a luat apărarea romilor ca să acest conflict ca să fie aplanat. Ca să înțelegem, o să fie rezolvate aceste probleme sau nu, trebuie să avem în vedere că Papa de Romă vine cu trei dimensiuni care trebuie să rezolveze. Prima, asta el vine ca reprezentant Sfântului Scaun. Adică asta e o vizită oficială. El s-a întâlnit cu autoritățile de stat. Adică m-am văzut cu președintele Iohannis, s-a întâlnit cu reprezentanții guvernului și senatului. În aceste discuții, clar lucru s-a vorbit și despre aceste probleme care are acum Biserica Greco-Catolică. Și noi știm că acum asta depinde și de la politic rezolvarea acestor probleme. Că noi cu imobilele, că greco-catolici vor să fie întoarse aceste biserici. Și taman e că avem judecător în fața noastră și nu, acolo o stopare, pentru că s-au creat niște comisii mixte din reprezentanți bisericii catolice și... Vă întrerup puțin, vedem momentul întâlnirii, iată, între Papa Francisc și Mitropolitul Moldovei și Bucovinei în al Preasfințitul Teofan. Iată, așadar, și aici are loc o întâlnire cu ierarhul local, mitropolitul locului, iată și pe premierul Viorica Dăncilă, întâlnirea cu politicul, întâlnirea cu religiosul și asta completează ceea ce spunea domnul Duminică foarte bine, multipla calitate în care suveranul pontif se află în România și peste tot pe unde se duce. Iată, sunt toate categoriile de autorități și, pe de altă parte, și principal poporul. Vedem că este însoțit în continuare de acei doi copii îmbrăcați în haină populară. Ei, aproape sigur, după cum îi văd, reprezintă comunitatea de Ciangăi, acel grup etnic foarte interesant din Moldova, de dincolo de Prut, care, iată, are port popular predominant moldovenesc, dar cu elemente secuiești. Folclorul lor este pe linie melodică moldovenească, în schimb textul este vechi, arhaic. Tinerii nu secuiesc, nu mai vorbesc bine limba maghiară, dar bătrânii încă o vorbesc, iar ei sunt cu toții catolici. O comunitate cu totul interesantă. Și iată pe Papa închinându-se la icoana Madonei Negre din Polonia, care replica a fost adusă de la sanctuarul catolic de la
Cacica sau Cacica, cum pronunță românii, un sat polonez de lângă câmpul lung moldovenesc. Sunt curios să văd ce urmează acum. În program se spune că va fi acea întâlnire cu tinerii și cu familiile. Respectiv, Sfântul Părinte va avea un discurs. Sunt curios să văd în ce limbă, probabil în italiană. Interesant este că până în acest moment, cel puțin, Papa nu s-a adresat încă în limba română. Mă întreb dacă va face asta mâine la Blaj, ca să-i reconcilieze pe românii ortodoxi cu românii greco-catolici, sau, cel puțin, deocamdată, mai așteptăm momentul până când va rosti măcar ceva, un cuvânt, o replică în limba română. A spus Hristos a înviat. Asta spune tot timpul. Și la binecuvântarea Urbi et Orbi. A, și armatie, bună ziua, a spus, când a trecut lângă garda aceasta preșințială. Da. Ia să vedem dacă va rosti și va rosti Papa discursul. Văd că a pregătit acolo o hârtie. Dar Papa este la Iași acum, poate ar fi bine să nu uităm acest lucru, să modificăm puțin ce scrie pe ecran ca să nu inducem în eroare. Noi ne-am referit într-adevăr la plecarea de mâine la Blaj, unde va avea loc acea beatificare, dar ne-am întrerupt pentru a reveni în ceea ce se întâmplă la Iași în acest moment. E interesant să vedem, să încercăm să ascultăm și ce va spune Papa la Iași, pentru că ce a spus la Șumuleu a fost de importanță capitală pentru mesajul de reconciliere. Respectiv, foarte important și ce a punctat domnul Duminică, pentru că dacă aici la Iași se va întâlni cu familiile, respectiv cu delegațiile de tineri, trebuie să spunem că în delegația de tineri catolici plecată de la Chișinău din Republica Moldova la Iași se află și 4 copii orfani cu care Papa va sta de vorbă. Nu știu dacă vom reuși să avem chiar acest moment în direct sau nu, dar cred că va trebui să ascultăm puțin și ce anume se va spune. Vă iubesc și vă sunt recunoscători pentru mărturia vie de iubire pe care le oferiți. Bătrânii și bolnavii care v-au întâmpinat în catedrală se simt și ei mângâiați de prezența voastră și se bucură când ne amintiți că fără ei și visurile lor tinerii noștri ar fi lipsiți de rădăcini și de speranță pentru viitor. Și familiile diecezei noastre au dorit să vă întâlnească. Multe dintre ele au văzut în această întâlnire o ocazie pentru a se întoarce din străinătate și pentru a vă mulțumi de grija pe care o purtați celor care trăiesc departe de patria lor. Vă salută și toți tinerii aici de față. Și biserica noastră, familia de familie, vrea să vă transmită și să transmită tinerilor tezaurul credinței și a iubirii, fericirii și a speranței. Toți creștinii, frații și surorile bisericii ortodoxe, reprezentanții celorlalte culte din Iași, autoritățile noastre centrale și locale, s-au unit cu noi să vă spunem bun venit în casa noastră, Sfinte Părinte. Iată așadar un discurs de întâmpinare rostit de autoritățile catolice din Iași. Îl vedem în prim plan, iată-l pe preasfințitul Florentin Crihălmeanu, care este episcopul greco-catolic de Blaj, acolo unde urmează să meargă mâine suveranul pontif. Acest salut care practic reușește să arate că într-adevăr suveranul pontif este primit de toată lumea. Am auzit din nou din gura unui catolic vorbindu-se despre frații și surorile din Biserica Ortodoxă și din celelalte confesiuni, ceea ce mi-amintește de un discurs al Papei, cred că din 2016, din Albania, dacă nu mă înșel, când Papa, la un moment dat, vorbind despre amenințarea pe care o reprezenta fundamentalismul islamic, nu islamul în sine, dar fundamentalismul islamic, spunea, credeți că un terorist radical musulman, când are un creștin în față, îl întreabă, tu ce ești, catolic, ortodox, reformat sau altceva, înainte să-i facă rău? Da, cred că aceste lucruri sunt cu adevărat importante. Sunt curios să văd ce va răspunde Papa acum, dacă va răspunde și ce va răspunde. Cred că da, văd că îi se dăruiește
o icoană, cred, din păcate o vedem cu spatele. Ah, se închină papa, da. Bun. Să vedem ce anume urmează să fie de acum încolo. Da, foarte frumos. Da. Foarte frumos. Sunt curios să văd ce anume urmează să spună papa. Chiar sunt foarte curios în acest moment. Ce vedem acolo este icoana Fecioare Maria deasupra Catedralei Catolice din Iași. Am văzut mai devreme, l-am văzut pe papa în acea catedrală. Papa însuși face un dar foarte frumos. E emoționant acest lucru și emoționantă energia acestui suveran care are 82 de ani, trebuie să spunem acest lucru. Nu vorbim despre un personaj aflat nici măcar la a doua tinerețe. Dragă Sfinte Părinte, vă spunem și noi bun venit la această întâlnire de suflet. Suntem Alexandra și Gabriel, o tânără familie care se bucură să vă primească la sărbătoarea noastră. Da, văd că Sfântul Părinte urmărește cuvintele care sunt adresate, probabil are în traducere în acea broșură pe care o ținem în față. Ar fi interesant să surprindem și momentul în care, pe lângă aceste tinere familii, ar putea să vină și cei patru copii din Republica Moldova. Sunt curios să văd dacă ei, nu știu dacă ei sunt sau nu sunt prinși în acest program oficial la această întâlnire, dar probabil că vor fi. Ne propunem să ne împărtășim din experiența vieții de credință. Mă amintesc replicile Domnului remarcabile ale acestui suveran care depășește cumva formalismul și statutul. El s-a adresat la un moment dat doamnelor care se duc în saloanele de coafură rugându-le să nu mai bârfească atât, pentru că bârfirea este diminuarea personalității celuilalt și demnității sale. Bun, întorcându-ne puțin la partea ce ține, iată, de acest tip de conciliere, reconciliere și așa mai departe. Am văzut așadar reconcilierea între români și maghiari, reconcilierea față de rom, de exemplu. Am văzut îndemnul la fraternitate între ortodoxi și greco-catolici. Mâine urmează această beatificare. Am văzut mesajele adresate către mediul politic, pe plan intern, pe plan internațional. Vă întreb, așa ca o curiozitate, ați vedea în viitorul apropiat posibilă, de exemplu, o vizită a suveranului pontif la Moscova? De ce nu? În general, trăim într-o lume, într-o continuă schimbare cu o dinamică pronunțată și ar fi absolut eronați, excluzi. Cu atât mai mult, după ultimul conflict puternic religios care l-a avut Moscova cu Patriarhia de la Constantinopol în legătură cu autocefalia ucraineană, nu cred că am putea exclude o apropiere sau, sau o vizită a suveranului pontif la Moscova. Pe de altă parte, Patriarhul Constantinopolului a fost la inaugurarea pontificatului Papei Francisc, a fost chiar la Vatican în acel moment. Domnule Duminică, cum vedeți dumneavoastră asta? Vrem, noi nu vrem de dialog, trebuie să existe. Chiar și această schismă mare nu a durat mult în termenii istorice. Dialogul de ce trebuie să existe? Chiar și dintre biserica românească și rusească. Pentru că, iacă, românii au o comunitate mare, ca cum și noi moldoveni, comunitate mare de emigranți în Italia și în Spania. Și ei nu au spații pentru a efectua serviciile acestea divine și mai. Și eu știu că anume Biserica Catolică contribuie la cei că lor să fie atribuite aceste spații. Da, într-adevăr, catolici au dat biserici, efectiv, în care slujesc ortodoxii moldoveni sau români. Chiar acum am citit săptămâna trecută că a nostru, original din Moldova, episcop Ambrozie Munteanu, care e din Moldova, este numit de către Patriarhul Kiril ca reprezentant a Bisericii Ortodoxe în Europa. În Europa de Vest, da. Și asta e foarte important și dialogul trebuie să existe, pentru că ei au acolo biserici. Cum și invers, catolicii au biserici în spațiul nostru. Înțeleg. Domnilor, vă mulțumesc mult pentru prezența în această primă parte a emisiunii. Noi vom lua o scurtă pauză, după care vom avea alți doi invitați în platou, împreună cu care vom discuta mai departe pe marginea vizitei suveranului pontif Papa Francisc în România, încercând să-i vedem multiplele înțelesuri. Mulțumesc așadar domnului Alexandru Tănase. Mulțumesc. Și respectiv domnului Ivan Duminică. Mulțumesc foarte mult încă o dată. Nu plecați de lângă Publica, ne întoarcem în curând.
dragă Papa Francisc. Numele meu este Eduard. Sunt student la informatică, lucrez în același domeniu și sunt din Iași. Sunt un tânăr, ca mulți alții din țara noastră, care încearcă să-și trăiască credința în mijlocul numeroaselor provocări. Orice tânăr caută siguranță, caută sprijin. De multe ori ne-ați cerut să nu ezităm să îi întâlnim pe cei mai în vârstă. Visăm ca tot poporul nostru să nu uite de rădăcinile sale, să trăiască în pace și cu încredere în sine și în Dumnezeu. Ne rugăm și pentru biserică, pentru preoți, persoane consacrate, ca să aibă curaj să își vestească, să-L vestească pe Domnul. Și ne rugăm și pentru Santitatea voastră, Sfinte Părinte, ca Maica Domnului să vă ocrotească mereu. Vă mulțumim, Sfinte Părinte! Revenim așadar în direct, partea a doua acestei ediții speciale dedicate vizitei suveranului pontif, Sanctitatea sa, Papa Francisc, la Iași, în România. Este cea de-a doua zi a unei vizite de trei zile pe care suveranul pontif o efectuează în România. Momentul la care tocmai am asistat acum este acela al întâlnirii pe care Papa o are cu tinerii și cu familiile. Am văzut, iată, acest mesaj emoționant, această întâlnire cu o familie simplă din județul Iași, care s-a reunit acum, cei 20 și ceva de membri ai familiei care sunt răspândiți în cele patru zări ale lumii, dorind să-l vadă pe papă, iată, s-au reunit și nu s-au mai văzut de ani și ani de zile. Acum se află pe această scenă din fața Palatului Culturii din Iași, acolo unde suveranul pontif, la rândul său, urmează să primească mai multe, hai să le numim așa, mici delegații ale comunităților catolice din România, dar și din Republica Moldova. Sunt curios să văd dacă vom reuși să avem acel moment care este cumva trecut în program, dar nu știm dacă chiar se va și derula, al întâlnirii papei cu patru copii orfani din Republica Moldova, care sunt la rândul lor membri ai unei, hai să spunem așa, delegații plecate de la Episcopia Catolică a Chișinăului de sub păstorirea monseniorului Anton Coșa. Pe de altă parte, în platou, invitații noștri s-au schimbat și le mulțumesc pentru că au acceptat invitația. Este alături de noi consilierul mitropolitan, părintele Ioan Cosoi. Bine ați venit, părinte! Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Mulțumesc mult pentru faptul că v-ați făcut timp să veniți și să discutăm despre această vizită și, de asemenea, project managerul, colegul nostru de la Publica TV, Cristi Dorombach. Cristi, bine ai venit! Bine v-am găsit! Mulțumesc mult! Ce caut un project manager aici? Două lucruri. Odată că Cristi este venit din România și înțelege foarte bine tot peisajul de acolo și, mai mult decât atât, Cristi este catolic, este romano-catolic și atunci pentru noi este interesant să discutăm, iată, din această perspectivă a unui romano-catolic de limbă română din România, care la rândul său nu poate fi din motive obiective acum la vizita papei Francisc acolo. Haideți să încercăm să deslușim toate componentele acestei vizite. Am să încep cu voia ta, Cristi, totuși cu părintele. Da. De ce? Părinte, îl vedem, iată, pe Papa Francisc la 20 de ani după Papa Ioan Paul al II-lea în România. Îl vedem întâlnindu-se cu altele fețe bisericești, începând cu prefericirea sa, părintele Daniel, patriarhul Bisericii Ortodoxe Române. Ceva mai devreme s-a salutat foarte cordial și cu înalt preasfințitul Teofan, mitropolitul Moldovei și al Bucovinei.
Dumneavoastră, pe de altă parte, aveți o legătură specială afectivă cu Iașul, ați făcut facultatea de teologie acolo. Spuneți-mi, vă rog, din perspectiva dumneavoastră, această a doua venire a unui suveran pontif pe teritoriul românesc, în teritoriul canonic al Bisericii Ortodoxe Române, cum trebuie înțeleasă? De ce a venit Papa? E un progres în ce a făcut România sau e undeva o, nu știu, a făcut România ceva ce nu trebuia, undeva, cumva, trebuie să petreacă niște reconcilieri și cu mijlocirea suveranului pontif? Nu știu, am încercat să citesc și eu mai mult despre această vizită a suveranului pontif în România, a doua după Papa Ioan Paul al II-lea. Sunt diferite păreri. În primul rând, trebuie să ținem cont că suveranul pontif a fost invitat de președintele României. Uh-huh. Bine, și Vaticanul este un stat și atunci șeful acestui stat este însuși Papa și, desigur, are dubla prezență, ca și persoană politică și persoană ecleziastică, de vârf. Uh-huh. După aceea, putem spune că deschiderea Bisericii Ortodoxe Române pentru această vizită este largă. Adică nu cred că a fost vreo discuție contradictorii, ca să nu vină reprezentantul Bisericii Romano-Catolice în persoana Papei, a suveranului pontif. Și al treilea moment de care tot trebuie să ținem cont este că în România este o puternică comunitate, o biserică romano-catolică care cuprinde cele trei principate și în Moldova și în țara românească și în Transilvania și atunci el vine la păstoriții săi totodată. Adică cumva este mai mult o prezență a Papei Francisc mai mult decât o prezență a suveranului pontif în România. Pentru că deja a fost prima vizită în România, țară ortodoxă, 20 de ani în urmă, cum ați spus, și cred că acestea sunt elementele în care s-a construit această vizită. Deci invitația președintelui României, deschiderea Bisericii Ortodoxe Române și totodată și Biserica Romano-Catolică din România. Am văzut că Papa a transmis mesaje de reconciliere pe mai multe dimensiuni. Azi dimineață la Șumuleu Ciuc, în inima Transilvaniei și în inima Ținutului Secuiesc, marcat de o serie de sensibilități, Papa îndemna la reconciliere și respect reciproc între români și maghiari. Pe de altă parte, mâine la Blaj va beatifica 7 episcopi greco-catolici morți sub prigoana comunistă în anul 1948, cel cu privire la care Biserica Ortodoxă și Biserica Catolică încă se mai uită cu oarecare durere, cu oarecare neclarificare, să spunem așa. Mâine se va întâlni și cu o comunitate de romi din Blaj. Pe de altă parte, mediului politic i-a adresat o serie de mesaje. Și atunci, da, este o vizită, să spunem așa, complexă. Vreau să întreb pe Cristi, ca și catolic de această dată, trăind într-o Românie totuși majoritar ortodoxă și de vreme trăind în Republica Moldova, unde catolicismul este încă și mai puțin reprezentat numeric. Cum te simți printre ortodoxi înainte de orice altceva, să spunem așa? Cu nimic diferit față de cum m-a simțit probabil în Italia sau orice alte țări profund catolice. Cred că după vizita Papei, dacă stau bine să mă gândesc, cu ocazia vizitei Papei Ioan Paul al II-lea în 1999 în România, oamenii au descoperit că mai există și alte religii pe lângă ei sau mai mult decât atât au descoperit că există religia. Oamenii au început să-și amintească de biserici, pentru că dacă în vremea comunistă a existat această prigoană foarte intensă împotriva tuturor oamenilor care se duceau la biserică, se demolau biserici și așa mai departe, n-aveai voie să-ți manifesti deschis credința, cred că Ioan Paul al II-lea a fost primul papă, primul cleric foarte important, pe lângă preafericitul Teoctist de la vremea respectivă, care a reușit să aducă oamenii înapoi, să le amintească că este și biserica alături de noi. Iar în momentul în care la București, în 99, aproape 1 milion de oameni au venit și au participat la slujba papei, atunci am florit. Poți să mă întrerup când vrei, chiar dacă Sfântul Părinte încă
citește probabil cuvintele pe care acesta le adresează tinerilor și celor veniți de la Iași. Spuneam că de atunci a înflorit credința și oamenii care vor să se ducă la biserică și, drept urmare, oamenii și-au dat seama că sunt catolici, cel puțin în localitatea de unde sunt eu, de la Pitești, oamenii vin în mare număr ortodoxi la biserica catolică pentru a participa la slujba catolică, pentru că le place, pentru că le place muzica, pentru că le place atmosfera și trăim într-o comuniune destul de liniștită. Pe de altă parte, la Chișinău este și mai interesant pentru că aici, spre exemplu, slujbele la catedrală se efectuează în trei limbi, în română, în rusă și în poloneză. Uneori chiar și în șapte limbi. Uneori chiar și în șapte. Pentru că, până la urmă, religia n-ar trebui să țină cont de limbi, n-ar trebui să țină cont de granițe. Toți credem în același Dumnezeu, toți avem aceleași obiceiuri, iar cel puțin diferențele dintre ortodoxi și catolici sunt pur și simplu de o anumită virgulă care dă un anume accent în timpul unei liturghii. În schimb, celebrarea este identică în ambele locuri, având chiar aceleași elemente ale unei slujbe. Bun. Mă întorc puțin, pornind de la aceste observații foarte pertinente ale lui Cristi, către părintele Ioan Cosoi. Mâine papa va merge la Blaj, va beatifica 7 episcopi greco-catolici, cu toții pieriți sub prigoana regimului comunist din România, regim care la vremea respectivă a pus în fața greco-catolicilor o opțiune. Ori treceți cu toții la ortodoxie, pentru că ortodoxia va rămâne singura formă de creștinism acceptată în statul comunist, ori deveniți dușmani ai poporului. Și asta s-a adăugat la o mai veche suspiciune adresată greco-catolicilor atunci când au apărut ei prima dată în istorie, și anume aceea de trădare. Au trădat ființa națională, au trecut de partea papilor, au devenit papistași, ca ulterior să constate lumea că, de fapt, greco-catolicii și apoi și ortodoxi în persoana mitropolitului Andrei Șagun au luptat pentru păstrarea ființei naționale și identității naționale a românilor transilvaneni. Pentru dumneavoastră, părinte, sau pentru ortodoxi, românul catolic este mai puțin român sau este la fel de român? Știți, spuneați că mâine va beatifica, adică primul pas pentru a proclama sfânt, că al doilea deja pas este însăși proclamarea de sfânt a celor 7 episcopi greco-catolici. Mi-aduc aminte că în anul 2017 Biserica Ortodoxă Română a dedicat acest an tuturor celor care au avut de suferit din urma regimului comunist din România. Uh-huh. Și a fost un program la nivel național în Biserica Ortodoxă, începând cu instituțiile de învățământ, cu parohiile, cu metropolii în episcopii, cu conferințe, tot felul de sinteze, tot felul de cercetări științifice, de publicații, de articole scrise, care au scos în evidență suferința pe care a avut-o creștinii din România în timpul regimului comunist din secolul trecut. Și mă gândesc așa că și Biserica Romano-Catolică și Biserica Greco-Catolică din România au avut tot de suferit în această perioadă și cumva manifestarea pe care a făcut-o Biserica Ortodoxă a pus în umbră și jertfele cumva din oamenii din Biserica Romano-Catolică. Vă întrerup puțin, părinte, pentru că am senzația că Papa Francisc își începe deja discursul. Aș vrea să auzim puțin, să vedem în ce limbă rostește și dacă suntem sau nu capabili să traducem. Sentirsi acasă. Il Papa tra de voi si sente a casa. Grazie per il vostro caloroso benvenuto. E per le testimonianze che ci avete regalato. Monsignor Petru, come buon e fiero padre di famiglia, vi ha abbracciato tutti con le sue parole presentandovi. E lo ha confermato tu, Edward, quando ci dicevi che questo incontro non vuole essere solo di giovani, né di adulti, né di altri, ma avete voluto che stasera ci fossero insieme a noi
i nostri genitori e i nostri nonni. Din păcate îmi recunosc limitele, nu cunosc limba italiană sau cel puțin nu în măsura în care să-mi permit să fac o traducere a ceea ce rostește Papa, iar de această dată văd că subtitrarea care până acum a însoțit transmisiunile lipsește. În sfârșit am văzut o pomenire la Monseniorul Petru Gherghel, care este arhiepiscopul Iașilor, dar mai mult de atât nu înțeleg, așa că mă întorc la cei doi invitații noștri și la continuarea discuțiilor noastre. Mă întorc acum, l-am întrebat pe Părintele Cosoi, care făcea trimitere la prigoana comunistă asupra credinței. Mă întorc acum către Cristi ca să reiau puțin acea idee. Iată, vedem aici mii, zeci de mii și am văzut și mai multe sute de mii de oameni. Unele cifre care spun că sunt 140.000 de oameni la Iași și altele cifre care sunt cele oficiale ale poliției, care se apropie de 100.000 de oameni sau chiar puțin mai mult de 100.000 de oameni care sunt deja înregistrați și prezenți acolo în piață. Pe de altă parte, Iașul a fost prima locație care a avut toate locurile, noi la concertele spunem sold out, a avut toate locurile ocupate, adică oamenii s-au înregistrat cel mai repede pentru a participa la evenimentul de la Iași. Da, eu am acces la subtitrare, iar Sfântul Părinte se roagă împreună cu oamenii în momentul de față și le cere ca să se roage în continuare pentru bine și îi asigură că Domnul este alături de ei. Vedem reprezentanții ai diverselor comunități catolice de pe cuprinsul Moldovei și poate aici trebuie să venim cu o informație pe care istoria nu o face secretă, dar nici o pomenește foarte des. În istoria Moldovei medievale, prima atestare a unei episcopii creștine pe teritoriul Moldovei medievale a fost la Siret, episcopia catolică de Siret, urmând ca, de altfel, și în Valahia, episcopia de Câmpul Lung a fost întâi una catolică și avea apoi practic primii domni ai țării românești au optat între Roma și Constantinopol, oprindu-se la Constantinopol și practic consfințind ortodoxia ca rămânând majoritară. La fel s-a întâmplat și în Moldova mai târziu, dar Părintele tocmai i-a salutat și pe cei veniți din Moldova de dincolo de Prut, adică și pe cei care au venit de aici, s-au dus la Iași. Mă bucur că asta s-a întâmplat și e bine că știm încă o dată că acest lucru s-a întâmplat. Părinte, cum vedeți dumneavoastră legăturile acestea între ortodoxie și catolicism? Să spunem în Moldova în general, în condițiile în care, de exemplu, Ștefan cel Mare a primit din partea Papei la vremea respectivă titlul de atleta lui Hristos, ruptător în numele lui Hristos pentru păstarea creștinătății și apărarea creștinătății. Are sens? N-are sens să ne temem de catolici? A fost tot timpul o propagandă, mai ales pe acest spațiu, că dacă se va intra în Uniunea Europeană, gata, s-a terminat cu ortodoxia, s-a terminat cu tradițiile, papistași devenim cu toții. Cred că lupta care a existat în trecut între Biserica Romano-Catolică și cea ortodoxă este deja depășită, nu mai ești găsește o explicație în zilele de astăzi, pentru că acele uniri care s-au făcut atât în Ardeal, cât și, spre exemplu, în Ucraina de astăzi, unde s-a format Biserica Greco-Catolică, un fel de compromis între ortodoxie și catolicism, ele deja au devenit cu tradiții, sunt biserici, cu oameni, cu preoți, cu comunități, cu biserici și această cumva, nu că luptă, dar neprietenie, ea, cred, după părerea mea, în anumite zone deja ale României nu mai este valabilă, nici în Republica Moldova, pentru că nu se prozelitismul acesta care a provocat practic ura între aceste două biserici, astăzi nu se mai pune problema lui, pentru că însuși secularizarea de astăzi, pierderea credinței în a oamenilor sau dezamăgirea lor
face mai multe ravage decât prozilitismul romano-catolic sau cel protestant. Asta este părerea mea personală. România sau, hai să zicem, principatele românești, întotdeauna, așa, analizând și istoric și spiritual, este un, o lume unde se întâlnește ortodoxia cu romana, romanul catolicismul, și unde este singurul popor care este de origine latină, vorbitor de limbă latină. Bine, și aici este discuția care limba a stat la baza dacică, la cea latină sau latină la... Da. Dar faptul că vorbim limba latină, suntem foarte apropiați de popoarele europene vorbitoare de limbă latină, dar suntem ortodoxi, ca și Polonia, de altfel, este unica țară slavă, dar catolică. Dar romano-catolică. Și clar lucru în această întâlnire, combinare între aceste lumi, suntem într-adevăr între lumea slavă și lumea occidentală, a răsăritului și a apusului, nu putem să nu ne gândim că e nevoie să trăim totuși în pace, fiecare păstrându-și identitatea sa pe care a moștenit-o, pe care o are și pe care dă Doamne să o trăiască în viață. Adică astăzi cred că mai greu suportăm faptul că se declară din ce mai mult oameni care zic că nu cred, că sunt atei sau sunt tot felul de gnostici, așa, decât nu ne mai deranjează că, uite, alături de noi sunt alți frați într-o credință care cred și care trăiesc în viața lor valorile creștinătății. Cristi, am văzut că între timp ai urmărit și discursul papei. Iată, de asta este project manager, că știe unde să găsească o subtitrare pe care noi n-am reușit să o avem pe ecran acum, iar eu, cum spuneam, nu vorbesc italiană în așa fel încât să... Ca jurnalist, ca, eu știu, credincios catolic, ce ai... Sfântul Părinte l-a mulțumit până acum oamenilor că au venit în număr atât de mare la ea și, din punctul meu de vedere, este cel mai puternic discurs pe care l-a avut Sfântul Părinte în România de când este prezent, adică chiar și de ieri sau de astăzi. Vorbește despre familii, vorbește despre familiile care sunt sfâșiate și despre cei care sunt plecați în afara țării ca să lucreze. Și nu s-a referit aici doar la familiile românilor, din moment ce am mulțumit și delegației care a venit din Republica Moldova, atât cât și celor care vorbesc în limba rusă. Se referă la toate familiile acestea care au fost despărțite din diferite cauze. Și a vorbit și despre viitor, vorbește ca cei care au plecat din afară să se gândească și să-și amintească de unde au plecat și să revină acasă, sau mai mult decât atât, să se gândească în continuare la bunicilor pe care i-au lăsat acasă și care, în momentul în care, a dat exemplu bunicilor de mai devreme, care au vorbit despre faptul că sunt reuniți cu copiilor, în momentul în care vin atunci, se întorc copiii acasă, atunci bunicii au în continuare pot în continuare să viseze. Acestea au fost cuvintele Sfântului Părinte. Pe de altă parte, din câte am înțeles eu, la Iași este prezent și premierul Republicii Moldova, domnul Pavel Filip, dar și o altă delegație din Republica Moldova. În schimb, trebuie să notăm faptul că vizita Sfântului Părinte la Iași împlinește, de fapt, un fel de triunghi, ca să spun așa, sau un fel de patrulater, pentru că Sfântul Părinte vizitează patru locații foarte importante din România. Iașul, care este unul dintre orașele care cunoaște o creștere economică foarte spectaculoasă, mari companii din afară au venit să investească în Iași, Șumuleul Ciuc, care este lângă Miercurea Ciuc, care este în mijlocul României, exact în acele două județe care sunt oarecum așa, am putea să le numim separate de restul țării, chiar dacă sunt în mijlocul României, și mâine se va duce la Blaj după ce a fost vineri la București.
atinge exact toate zonele importante din România, Moldova, Transilvania și țara românească, chiar cu două vizite în Transilvania, una în mijlocul ei și una exact acolo, unde s-a întâmplat unirea la Blaj. Va trebui să luăm o scurtă pauză și apoi să continuăm. Nu pot să nu observ în cadrele acestea frumoase pe care le preluăm de la televiziunea română că foarte aproape de scena pe care este Papa este practic biserica domnească, este și casa Dosoftei. În fundal s-au văzut și biserica Sfinții Trei Erari, s-au văzut și catedrala metropolitană. E frumos să vezi că această imagine reușește să arate într-adevăr acest caracter și multiconfesional, dar și multicultural, care însă nu separă, ci mai degrabă unește. Paradoxal, dar discutăm despre asta după pauză. Iată-ne din nou în transmisiune direct vorbind despre vizita Papei Francisc în România. Suveranul Pontif se află acum la Iași, se află pe scena care a fost pregătită în fața Palatului Culturii din Iași, își rostește discursul, un discurs extrem de aplicat realităților de astăzi. În platou alături de noi se află consilierul mitropolitan de la Mitropolia Basarabiei, părintele Ioan Cosoi, respectiv colegul nostru de la Publica TV, IT și project managerul Cristi Dorombach. În acest timp, părintele Francisc spunea, vorbește despre felul în care provocările lumii de astăzi sunt din ce în ce mai dure, din ce în ce mai complicate, vorbește despre felul în care în Iași și în România se întâlnesc în egală măsură și ortodoxia și catolicismul. Își amintește la rândul său de întâlnirile pe care le-a avut în trecut, inclusiv cu cei care au plecat în pelerinaj din Transilvania până la Santiago de Compostela. Vorbește despre faptul că Iașiul este capitala națională a tineretului în acest moment și iată imaginile vin să-l susțină. Pentru că, într-adevăr, la Iași sunt foarte mulți tineri, toată lumea se bucură, râde, aplaudă, până și prezentatorii de televiziune uneori se bâlbăie când trebuie să vorbească despre Papa. Ce se întâmplă, Cristi? Tu ești și catolic pe deasupra. Poți un ușor subiectiv când răspunzi, dar totuși, sunt ușor subiectiv și eu am fost de două ori la Roma, odată la într-un eveniment unde a participat și Papa și s-a plimbat cu Papa mobilul pe lângă noi în Piața San Pietro și a doua oară pur și simplu am fost în Piața San Pietro ca turist. E bine, în momentul în care Papa este prezent în Piața San Pietro unde l-am întâlnit eu sau este prezent pe stăzile de la Iași sau de la București sau de oriunde, acest om vine cu el împreună cu o foarte mare energie și eu cred că n-ai putea să fii primul conducător al Bisericii Catolice dacă n-ai avea o energie specifică doar unor anumiți oameni, doar unor oameni foarte mari. Pentru că toată lumea lângă el se bucură, toată lumea lângă el vrea să facă poze. Am văzut în aceste două zile, inclusiv astăzi la Șumuleu Ciuc, dar și ieri la București, oameni care pur și simplu nu își puteau stăpâni emoțiile și începeau să zâmbească sau chiar să plângă în momentul în care reușeau să fie foarte aproape de Sfântul Părinte. Și nu este un lucru mic faptul că sunt aceste energii și această bucurie, pentru că până la urmă vedem aproape 100.000 de oameni la ea sau chiar mai mult decât atât și cam aceeași cifră, dacă nu chiar mai mult, pe dealul de lângă Miercurea Ciuc. Bun, mulțumesc pentru aceste precizări. Într-adevăr, trebuie să recunosc că atunci când, în urmă cu 20 de ani, pentru un alt post de televiziune, făceam un comentariu în direct din Patriarhia Română la vremea respectivă, cu ocazia venirii Papei Ioan Paul al II-lea, da, într-adevăr, există hai să spunem, o atmosferă cu totul aparte care se creează în asemenea momente. Părinte, are nevoie lumea de un misionarism un pic mai prezent. Ortodoxiei se reproșează uneori că nu e atât de implicată social pe cât este Biserica Catolică, că liderii ortodoxi bisericești nu se văd atât de des printre oameni precum se vede, iată, Suveranul Pontif. Este această observație justificată? Ar trebui Ortodoxia să-și manifeste un pic mai mult prezența în rândul oamenilor? Pentru că și în
în partea cealaltă de Prut și uneori și aici se aude acest lucru, că ortodoxia nu e atât de implicată social precum e catolicismul. Este corect, nu este corect această observație? Noi vorbim despre două biserici diferite. Bine, având la bază creștinismul și un mileniu comun de tradiții, hai să zicem așa. Totuși, dacă e să ne ridicăm un pic deasupra și să analizăm istoric ce s-a întâmplat în apus și în răsărit, Biserica Ortodoxă, în primul rând, ea este fărâmățat în biserici naționale și fiecare biserică națională are liderul său, patriarhul din țara respectivă, și în Biserica Ortodoxă este sinodalitatea. De când Biserica Apusului a rămas mai într-o structură ierarhică mai să zicem unică, pentru că acolo a rămas Papa de la Roma, a rămas unicul conducător al Bisericii Apusului. N-a mai existat alt lider egal, să zicem așa. Cu toate că a fost, schizme, dar în general reprezentat Bisericii. A fost Bisericii. O perioadă când existau trei papi simultan. Da, exact. Dar în general, deci liderul Bisericii Romano-Catolice este Papa de la Roma. Pe când liderul Bisericii Ortodoxe sunt patriarhii care au în spatele lor bisericile naționale. Constantinopolul, Alexandria, Ierusalimul, Rusia, Moscova, Bucureștiul, Serbia, toate, deci sunt... Kievul mai nou. Exact. Și atunci, prin ce a trecut Biserica Romano-Catolică, ea a trecut prin alte, să zicem, provocări și greutăți ale timpului, deja după schisma de la 1054. Și bisericile ortodoxe au trecut prin altele provocări și greutăți. În general, menirea bisericii creștine este de a hrăni pe cel flămând, de a îmbrăca pe cel gol, de a vizita pe cel bolnav, și lucrul ăsta se face în toate bisericile creștine. E drept, dar iată, îl văd pe Papa acum glumind, zâmbind, râzând, publicul răspunde, iată, copiii aplaudă. Există un alt tip de relație, care nu știu dacă ține neapărat de centralismul acesta papal roman, ca să spunem așa. Dar asta e legat de personalitatea specifică a acestui papă Francesc. Pentru că, spre exemplu, Papa Benedict al XVI-lea era neamț de origine. Dar n-a fost foarte carismatic. Și era foarte neamț, adică pe când papa este latin, latino-american și francesc, și este, se vede aceasta. Cristi zâmbește pentru că tu ești pe jumătate neamț, latura ta n-a trebuit să zâmbească. Și celălalt al meu este tot francesc. Deci... Iată, am înțeles. Bun, pe dar nu mi-am încheiat gândul cu... Iată ce spune Papa. România este grădina Maicii Domnului. Da. Așa, vă rog, Părinte, nu mi-am încheiat gândul. Deci, Biserica Ortodoxă a făcut tot atât activitate socială ca și Biserica Romano-Catolică, însă în perioada noastră modernă, Biserica Ortodoxă sau Bisericile Ortodoxe au trecut prin perioada regimului comunist, când Biserica a fost prigonită, i s-a confiscat averile care, din care se făceau caritate și le s-a închis și școlile și spitalele care aparțineau de biserică, transferându-se în rândul în stat. Ori astăzi e prea puțină distanța aceasta de la cum, libertatea de a acționa. Au trecut 30 de ani în fostele țări ortodoxe, care, adică țările ortodoxe unde a fost fostul regim comunist. Și încă nu putem să ne comparăm cu Biserica Romano-Catolică, care de două secole accelerează activitatea aceasta socială în lume.
Înțeleg. Pe de altă parte, vreau să-l completez, să spun foarte scurt, că mă mai gândeam de ce a venit Papa iarăși în România la 20 de ani după ce a fost celălalt Sfânt Părinte. Mă uitam în fiecare an, de an, de câte ori mă duc la Catedrala de la București, cel puțin la sărbătorile de Noaptea Pascală, sunt din ce în ce mai puțin creștini la biserică. Adică oamenii au început să renunțe să se mai ducă la biserică, iar una din provocări, apropo de faptul că Papa Francisc este prezent, foarte prezent pe internet, este că oamenii au trecut pe internet și au uitat iarăși să se mai ducă la biserică, au uitat de cele sfinte, apar foarte multe alte provocări, iar unul din mesajele pe care Sfântul Părintele a spus în discursul pe care l-a ținut la Iași acum, a spus că uneori trebuie să fim atenți la breaking news-uri sau să le lăsăm deoparte și în mijlocul agresivității să promovăm pacea. Asta a spus Sfântul Părinte mai devreme la Iași. Da, iată, cu adevărat important, iată o, hai să spunem, o deschidere în plus a Bisericii Catolice față de tehnologie, deși la un moment dat un alt experiment al Bisericii Catolice, acea politică de aggiornamento sau de aducere la zi, a adus reproșuri uneori chiar din partea conservatorilor din Bisericii Catolice, prea multă modernitate, prea multe concesii făcute în fața modernității, spuneau la un moment dat și acei clerici catolici care nu erau de acord cu această modernizare. Pe de altă parte, m-aș întoarce la o altă temă, repet faptul că Papa a făcut trimitere la faptul că la Iași se află și reprezentanții Republicii Moldova, atât cei politici cât și cei religioși. Și mă întorc în Republica Moldova, unde la un moment dat o temă de propagandă anti-europeană era aceea că nu trebuie să existe apropiere față de Europa, pentru că Europa este predominant catolică și nici față de România, pentru că românii sunt catolici. Și mulți vorbitori de rusă din Republica Moldova, în continuare, cred că românii sunt catolici. Noi avem un român catolic aici, Cristi Dorobac. Mi se pare o amenințare vie acest Cristi. Bine, românii nu sunt catolici, românii sunt ortodoxi 85%, este un procent extrem de mare, numai că, fiind în 2019, pentru fiecare dintre biserici, provocările sunt iarăși destul de importante, adică bisericile acum nu se mai luptă cu comunismul, se luptă cu faptul că oamenii nu și-au amintit înapoi de aceste biserici. Spuneam că în anii 2000, după vizita Sfântului Părinte Ioan Paul al II-lea, oamenii au început să vină la biserici, cel puțin în România, la oricare dintre biserici. Aveam acele slujbe de înviere, măcar de înviere, aveam acele slujbe de înviere cu foarte mulți oameni adunați în jurul bisericilor. E bine, de ceva timp încoace nu prea mai avem acest lucru. De ce? Pentru că oamenii iarăși probabil au găsit internetul, pentru că bisericile au început să se promoveze prin mediul online și mai transmis și slujbele în direct, iar oamenii preferă să le vadă de acasă. Acum, până la urmă, cred că ar trebui să existe o gândire din partea bisericii care să spună dacă slujbele prezentate pe internet au vreo valoare ecumenică sau pur și simplu sunt alte transmisiuni, la fel cum sunt probabil orice alte transmisiuni de pe internet. Și Patriarhul Kiril, de exemplu, în Bisericii Rus, se spunea la un moment dat că internetul este una din marile probleme ale lumii de azi și avertiza, în timp ce, așa cum spui, vreun nevrând lumea se orientează către mediul virtual. Părinte, din punctul meu de vedere, pentru că noi încetişor ne vom apropia și de sfârșitul acestei transmisiuni, iată, l-am auzit pe Papa și dimineața la Șumuleu și ieri la București și astăzi la Iași, vorbind despre provocările lumii de azi și accentuând foarte mult familia, valoarea familiei. Restul amenințărilor erau acolo, rupturile din familie, emigrația vrând nevrând, unii se tem de emigranți uitând că ei înșiși au emigranți în familie care s-au dus în spații unde se câștigă mai bine, să trăiește un pic mai bine. Dar din punctul meu de vedere, Părinte, care sunt marile provocări care stau în fața lumii de azi, respectiv în fața, să spunem, Republicii Moldova și a creștinului trăitor din Moldova și practicant? Sunt multe, încât, știți, te pierzi să faci o analiză a lor. Eu cred că în ziua de astăzi și Biserica Ortodoxă Română și Biserica Romano-Catolică din România își dau bine seama că încă în epoca noastră postmodernă, hai să o numim așa, sau post-adevăr chiar, românul a rămas încă cu credință în Dumnezeu.
crede în Dumnezeu și nu numai că afirmă că este Dumnezeu, dar și comportamentul de zi cu zi este al unui om evlavios, credincios. Și cred că aici a țintit vizita suveranului pontiv, în sens că, poate nu el, dar însăși biserica s-a folosit ca să întărească și mai mult elementul credinței a oamenilor. Cred că și astăzi citeam de mai mult timp și biserica romano-catolică se confruntă cu niște provocări. Este acuzat clerul romano-catolic de pedofilie, de homosexualitate și cred că asta este o vizită de a umplea acest minus de imagine, de a aduce un suflu poate nou, un nou sentiment de credință. Pentru că dacă nu se întâmplă nimic, nu se merge, cred că asta este și un pelerinaj până la urmă. Cred că și Papa însuși ca om, ca om care vede că atâția oameni se adună într-o țară unde el are poate o influență mai mică decât cum ar fi Italia sau o altă țară. Și vezi că totuși se adună oameni și eu să fiu la Iași, m-aș duce acolo să văd acest lucru. Îți dă și ție personal un curaj de a reprezenta și a lupta a ceea ce este biserica pe care el o conduce. Suntem foarte aproape de final. Reamintim faptul că Papa Francisc se află într-o vizită în România, o vizită de 3 zile, începută ieri la București, continuată astăzi la Șumuleu, Ciuc și Iași, respectiv urmând a se derula și mâine cu o vizită la Blaj, acolo unde este practic centrul spiritual al greco-catolicismului din România și unde suveranul pontif va procede la beatificarea a 7 episcopi greco-catolici martiri ai prigoanei comuniste în România. Urmează și o întâlnire cu comunitatea de romi din Blaj. Iată și un mesaj social pe care Papa dorește să-l ducă în situația în care cunoaștem destul de bine că în România există reproșuri multiple aduse comunității de romi, mai mult sau mai puțin justificate, dar iată, Papa simte nevoia să facă și această intervenție în România. Dar la fel de important să ne amintim și faptul că trebuie să existe și un moment al reconcilierii istorice între ortodoxi și greco-catolici din România în baza unui adevăr care nu poate fi negat de către nimeni și poate că și pentru Republica Moldova e important ca într-o bună zi să înceapă un proces istoric al comunismului în Moldova, de care deocamdată lumea se ferește pentru că există foarte multe sensibilități, dar comunismul în Republica Moldova nu a fost ceea ce să poată fi lăudat, să fie adus vreodată ceva bine și nici nu cred că ar trebui să fie vreo opțiune istorică de viitor, nici comunismul, nici succesorii săi ideologici. Dar, în sfârșit, este doar o opinie a mea de această dată. Aș vrea să vă rog să vă adresați așa un cuvânt de final al acestei transmisiuni. Cristi, te rog. Eu voiam doar să remarc faptul că, în ciuda tuturor restricțiilor pentru această vizită, în ciuda faptului că sunt 2000 de polițiști trimiși pe străzi, Papa s-a simțit foarte liber și foarte în siguranță alături de oameni. Chiar dacă au fost impresionante forțele de ordine și chiar dacă oamenii au fost verificați foarte bine, eu cred că cel puțin în România niciunul din cei prezenți la toate aceste întâlniri n-ar avea nici măcar un gând împotriva Sfântului Părinte. Din contră, toată lumea s-ar bucura să-l vadă, să fie cât mai aproape de el, tocmai pentru a fi fericit. Există o vorbă la catolici care spune că dacă l-ai văzut pe Papa, poți să mori liniștit apoi că ai realizat ceva important în viața ta. Înțeleg. Părinte, un cuvânt de final? Cuvântul meu este de pace, de înțelegere între oameni și de toleranță până la urmă. Astăzi, din cauza globalismului, noi trăim într-o lume foarte amestecată, atât la nivel social, cultural, lingvistic și religios. Și atunci, cu ură nu putem merge nicăieri, doar cu împăcare, cu toleranță și cu aprecierea ce este de valoare la celălalt.
Mulțumesc foarte mult. A fost alături de noi Părintele Ion Cosoi, consilier mitropolitan în Mitropolia Basarabiei, respectiv Cristi Dorombac, jurnalist și project manager la Publica TV. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Haideți să rămânem cu acest final și Papa se pregătește să plece de la Iași înapoi la București, urmând ca mâine să plece la Blaj pentru activitățile de care vă spuneam. Să ținem minte acest lucru. Fără dialog și fără toleranță chiar nu se ajunge nicăieri, iar dialogul și toleranța nu înseamnă compromisuri nedorite, nu înseamnă pierderea identității de niciun fel, înseamnă dimpotrivă eventual un câștig suplimentar din ceea ce celălalt, care nu este întru totul identic cu noi, ar putea să aducă bun în relația dintre noi. Eu vă mulțumesc mult pentru atenție, rămâne să ne întâlnim și în zilele următoare. Până atunci, vă doresc un sfârșit de săptămână plăcut. Numai bine! O Vergine Immacolata, custodisci la bellezza e la freschezza dei nostri giovani. Nulla li distolga mai dall'obbedienza alla verità. Anelino sempre alla gioia che viene dall'amicizia con Gesù e vivano con coraggio sulle vie esigenti della santità. O Madre della Chiesa, rimani con noi, insegnaci a vivere nell'attesa fedele del ritorno glorioso di Gesù, il sole sorto all'orizzonte dell'umanità, che risorto e vivo non tamenta più. Amen. Bucurate Marie.